dimineața! N-am mai apucat să termin vlogul de ieri. Momentan sunt singur. Andreea a plecat mai de repede de acasă să-și cumpere niște chestii de prin zonă. Iar eu trebuie să mă duc până la metrou, la vreo 10 minute de mers pe jos, ca să rezolv o problemă pe care o avem. Trebuia să vină și momentul ăsta. Ieri am făcut o mică greșeală. Când am vrut să plecăm din Nara, am vrut să plecăm din altă stație de tren. Am realizat că din stația de tren pleacă, deși Google Maps ne zicea că pleacă trenuri foarte dese, toate trenurile care plecau de acolo erau cu bilet rezervat. Și noi n-am realizat asta decât atunci când am intrat deja în ea. Asta a însemnat că am luat cardul nostru de Suica, am tapuit in, am intrat în stație și când am realizat am vrut să ieșim din ea imediat. În Londra se poate intra și ieși cu cardul dacă n-ai făcut nimic, dacă îți realizezi că ai intrat unde nu trebuie. Problema e că odată ce am tapuit in cu Suica, n-am mai putut să dăm tap out. Aici nu ai voie să dai tap in și tap out. Dacă ai greșit și ai intrat în stație care nu trebuie, în general ești obligat să mergi o stație cu metrou. Astea sunt regulile, n-ai ce să faci. Și noi când am făcut chestia asta, cea care era acolo ca station master, ca să zic așa, ne-a văzut și ne-a ajutat și ne-a lăsat să ieșim. Deși sistemul nu ne lăsa să ieșim. Ne-a lăsat ea să ieșim manual. Problema e că noi n-am realizat ce am făcut de fapt, pentru că am ajuns în Kyoto o oră mai târziu, după ce am luat trenul de unde trebuie, folosind pasul de JR care l-am cumpărat separat de Suica. Și când am ajuns în Kyoto, am încercat să luăm autobuzul către centru să mâncăm acel bun ramen. Și prima dată, în primul autobuz care ne-am urcat, ne-a refuzat la ieșirea din autobuz, după ce am luat autobuzul, după ce ne-am urcat în el, ne-a refuzat cardul. Și am crezut că e o problemă cu autobuzul, pentru că imediat șoferul a zis, nu, coborâți, ok, nicio problemă. Am crezut că a fost o problemă a sistemului din autobuz. La întoarcere, spre casă, am luat un autobuz care l-am mai luat de mai multe ori. Și la fel, la ieșire, ne-a refuzat din nou. Bine, ne-am scormonit repede de mărunt, de cash, am plătit într-un final. Asta e chestia, că la un autobuz poți să plătești cu cardul contactless sau cu cash. Numai că atunci când plătești cu cash trebuie să ai fix suma de bani pe care trebuie să o plătești, 230 de ieni. Și să cauți 230 de ieni durează ceva. Ne-a descurcat, dar atunci ne-a picat fisa, lol, mai spun, că tipa aia mai mult ne-a făcut rău în stația aia de tren decât bine, lăsându-ne afară. Pentru că odată ce am intrat în sistem acolo, sistemul în continuare ne vede ca și cum am fi intrat în stație la Nara, stația greșită la Nara, și nu am mai ieșit. Din acea cauză nu mai ne lasă să mai plătim în niciun alt loc cu acel card. Problema e că avem nu mulți bani, avem câțiva, dar avem niște bani pe cardul ăla și nu putem să-l folosim niciunde altundeva, nici în Tokyo, nici în Kyoto, nici pe nimic altceva, până când nu deblochez cardul. Nu știu dacă o să mai am banii, am citit pe net că unii au pierdut banii de pe card, că li s-a nulificat cardul, dar erau posturi mai vechi, acum nu știu cum este mai exact. Nu știu, vedem. Acum mă duc către metrou și am înțeles că station masterul de acolo ar putea să-mi rezolve problema. Hopefully, cu toți banii de pe card rămași în el. Așa că da, asta este mini problemă. E prima problemă care am făcut-o, ne-am creat-o în Japonia. Și între timp trebuie să fac eu chestia asta în timp ce Andreea se plimbă în cealaltă parte. Și după aia să ne întâlnim să plecăm în Osaka. Da. Hai să vedem ce se întâmplă. Quick update. N-a mers. Trebuie să căutăm
o stație de tren de la acea companie și să te pui în out să ne taxeze, ca și cum am merge din Nara până în stația de tren. Așa că ori o găsim stația de tren în Osaka, ori o găsim în Kyoto Station. Prețurile sunt cam la aceleași, pierdem cam vreo 600 de ieni în Osaka sau pierdem 1000 și ceva în Kyoto. Oricum sunt puțini bani, sunt 5-6 lire, dar nu avem cum. Da, n-am mai apucat să facem nimic momentan. Am fost în dute vino în continuu. Am mers înapoi acasă, după cum am zis. Am mers la un shop de kimonouri, unde am găsit niște kimonouri superbe la niște prețuri de nimic. Am cumpărat niște kimonouri, ne-am întors iarăși acasă a doua oară și am plecat a treia oară pe ușă ca să mâncăm. Osaka cred că o anulăm, pentru că nu aveam ce să vedem foarte mult în ea. Aveam ce să mâncăm acolo și de mâncat putem să mâncăm și aici. S-a stricat vremea puțin, plouă acum, ușurel. Așa că n-ai rost să mă duc să fac o oră jumate până în Osaka doar ca să mâncăm. Puteam să mai caut niște, mai am o figurină, da, mai am o figurină care vreau neapărat să caut. Dar n-are rost să fac iarăși o oră jumate dus, o oră jumate întors, ca să caut o figurină care poate nu o găsesc. Așa că am anulat Osaka. Asta e, data viitoare. Așa că acum ajungem să găsim ceva de mâncare. Să mâncăm și mai bifăm din chestiile care mai doream să le vedem în Kyoto. Aveam câteva temple de vizitat. Dar până atunci mâncare, că mi-e foarte foame. Mai ales că am pierdut foarte mult timp. Gata, am prins beef udon într-un final cu Japanese beef în el. Ușor acum un beef udon set corespunzător, adecvat, cât de cât, fin. Un restaurant foarte drăguț cu un udon beef foarte bun. Norii vin, norii pleacă. Depărtare plouă destul de bine. Aici e soare. Avem un magazin de la studiourile Ghibli, un pic mai în față, după care o să mergem să rezolvăm problema cu cardul și după aceea mai mergem la câteva temple prin Kyoto, să vedem cam cât timp o să ne ia. Unul în vestul orașului și altul în est, măcar să ajungem la unul. Ai ajuns, gata? Da. Hai, să ne fie de bine! Am ajuns în Kyoto Station, căutăm Kintetsu Line ca să ne rezolvăm problema cu cardul și după aia mergem către Kinkakuji Temple, în care putem să luăm un tren din Kyoto Station să ne ducă în direcția aceea. E interesant mușchiul ăsta care tot crește și încolo și încolo. Ce drăguț copăcel! Chiar, cu copăcii. Da, o să-mi iau un bonsai la un moment dat, când o să am loc unde să-l cresc.
Da, mult mai mare decât credeam. Da, și practic mergem așa, așa. Mergem pe sud și să coborâm pe trepte. Da. Hai. Mi-am luat și biletele, foarte frumos scrise aici. Ce zici? Deci văd că în Kyoto sunt foarte multe budiste și am văzut în Tokyo Aha. că sunt multe budiste și la cele budiste nu bași din palme. Faci același ritual pe fără bătutul din palme. Da, aia am observat la Tenryuji. Și conține relicve Buddha. The Golden Pavilion. Original asta a fost Wow. bancul. Mamă, uite cum se îngrizește în apă, Doamne. Chiar. Andreea o să joace la Fortune. La Fortune Păcănele. Fortune Păcănele. Am lăsat la bani la temple pe chestia asta, că am plan. Bagă banul. Și acum, Sunt mereu greu de desfăcut. acum citește în japoneză. Ce drăguț! Ce drăguț, dar nu înțelegi. La recepție vom afla rezultatul. Și am ajuns la sfârșit. Cred că a fost drăguț. Da, a fost foarte drăguț. Golden Pavilion cu Golden Child aici. Bun, deci cât timp Andreea e la toaletă, trebuie să încercați chestia asta, domnule. Și Cola Peach este fantastică. Mie nu prea mai plac ce să beau deloc sucuri, dar Cola Peach este incredibilă. Ne aduce aminte de gumă turbo, deci are gustul gumei turbo. Mai că e Coca-Cola. E wow. E wow. Try it. Doamne, autobuzele sunt așa pline în orașul ăsta. Sunt pline peste tot, sunt pline până la refuz. Ideea e că autobuzele merg foarte bine, sunt fiabile, numai că, din păcate, sunt foarte mici. Au rămas cu două uși și sunt un sistem prost, că plătești la ieșire, nu la intrare. Ceea ce înseamnă că dacă stai în curul autobuzului și autobuzul este full, trebuie efectiv să treci prin tot autobuzul ca să ieși, which is dumb. Din păcate. Trebuie să-și rezolve situația, că nu este normal, domnule, nu e normal. Dar numai Kyoto e așa, adică mi se pare că Kyoto nu stă așa bine la transport cum stă Tokyo. Tokyo e mult mai eficient cu tot. Kyoto e puțin așa rămas în urmă, mi se pare. Păi da, că este orașul vechi, capitala veche și nu... Na, nu... Stai! E roșu! Aia e roșu. E roșu. După cum observați, suntem în mijlocul unui mare market și mall și în mijlocul lui avem această chestie care a apărut de nicăieri. Și ce găsim noi aici este un alt shrine. Unde lumea la fel se roagă și își pune o dorință.
mâncat acum un yakinic incredibil. Cea mai bună vită mâncată vreodată, Wagyu beef. Wagyu beef este fantastic. Este cea mai bună. Instanar. Sosul de la Yaruki Special Sauce este Sosul, dar fantastic. vita, într-adevăr, japonezii au cea mai bună vită, deci nu se compară cu nicio vită pe care o mănânci oriunde în Europa. Eu cred că ne-am făcut-o noi, este genială, este absolut genială. E incredibilă, da. Da, vita e de o calitate de se topește în gură, e incredibilă. Și cu asta terminăm vlogul de astăzi. Mergem acum spre casă. Mâine e ultima zi în Kyoto. Mamă, nu ne place aici așa. E frumos aici așa. E ca pentru noi, nu? Hai că ai băut prea mult whisky. Dar ce că ziceam asta și înainte. Vorbești, mă, 3 pahare? Mă numesc 3 pahare. Deci când ai cerut al treilea pahar, săracii ne-au dat 2 pahare de apă în același timp, ceea ce e foarte ciudat, că nu-ți dau. Dar ei sunt obișnuiți cu ei, că ei nu țin la alcool. Și pe noi când au văzut că deja cerem al treilea pahar de whisky, erau cumva puțin șocați. Dar na, noi ținem altfel la alcool decât țin ei. Și ne-au dat 2 pahare mari de apă, credeau că avem nevoie, dar nu eram ok. Eram ok, Andreea? Era... Acum a fost când au dat berea la soba. Și ți-au pus soție și a început să râdă toată bucătăria. Da, da. Și am comandat Da. o bere și au pus-o lui Andrei în față. Și a făcut semn, nu e la mine, el și-a luat apă, eu mi-am luat berea. Și gen, era șocată și după aia a început să râdă toată bucătăria, că au auzit și ceilalți. Și râdeau toți că eu beam bere și Andrei bea apă. Da. Da, pe sistemul, da. Corect. Foarte bine. Și cu acestea fiind zise, chiar încheiem acest vlog de zi. A fost un vlog mai scurt. Da, a fost un vlog mai scurt. Ne vedem mâine, ultima zi în Kyoto. Vedem ce facem. Kibune Valley ar fi o idee. Cred că e un pic mai răcorică. Dar merge. Vedem. Ne vedem mâine. Așa că noapte bună!